Bună seara, doamnelor și domnilor! Numele meu este Carmen. Vremea va fi capricioasă în zilele următoare, iar asta înseamnă o nouă provocare pentru noi, oamenii străzii, să găsim un adăpost și să supraviețuim. La noapte în România va ploua în vest și în sud-vest. Nici în sud și în est nu va fi mai bine, pentru că aici va fi ceață asociată cu burnițe sau cu ploi slabe. Spre dimineață, temperaturile minime vor fi cuprinse între minus 4 și 6 grade. Înseamnă umezeală multă și încă o noapte rece de iarnă pentru miile de persoane care dorm sub cerul liber și care se vor adăposti pe aici, pe acolo, ca să mai reziste. Mâine ploile nu se opresc în vest, dar apar și în sud și numai local în restul țării. La munte vor fi precipitații mixte. Maximele de la prânz vor fi cuprinse între 2 și 12 grade, chiar mai ridicate în sud-est, așadar vreme ceva mai caldă decât ar fi normal. Este o veste foarte bună, pentru că sunt câteva grade în plus, care pentru noi valorează enorm. Nici nu vă închipuiți cât de mult contează dacă temperatura mai crește, chiar și cu 1 grad. În București urmează o noapte cu ceață și un vânt până la moderat. Vor fi 0 grade spre dimineață, adică mai cald decât noaptea trecută, dar totuși mult prea rece pentru dormitul în parc. Mâine o să avem 9 grade în termometre, semn că mai putem da câte un cojoc jos. Dar va trebui să ne adăpostim de ploaie, pentru că la începutul zilei sunt șanse să cadă câțiva stropi. Joi vremea se mai răcește și maximele vor fi cuprinse între 1 grad și 11 grade. Va ploua în aproape toată țara, dar cel mai rău va fi spre seară, când nebulozitatea se va accentua. Va ploua în sud și în sud-est, iar în restul țării va fi lapoviță și ninsoare. Răgazul pe care ni l-a acordat vremea se apropie de final, din păcate, pentru că vor veni iar ninsorile și frigul. Gândiți-vă cât bine ne puteți face cu o simplă donație mie și celor care locuiesc pe străzi ca și mine. Anul trecut, 300 de oameni fără adăpost și-au găsit sfârșitul pe străzile Bucureștiului din cauza gerului. Ajutați-ne! Fiți alături de noi în zilele speranței!